Salutare, prieteni, cu voi iarăși Modern Show. Și astăzi o să facem un top foarte interesant. O să facem top 5 chipsuri din Republica Moldova. Adică o să mâncăm, o să încercăm 5 tipuri de chipsuri. Deci începem. O să încercăm Lux, chipsuri făcute în Ucraina și se vândă în Republica Moldova. Mai departe o să încercăm și Lay's cred că și în România se vinde. Mai departe Licios sau Licos, nu știu cum se mai numesc, roșii cu verdeață. O să încercăm Kio și mai departe Chips. Chips clasic. Și ele sunt din primul chips care încercăm, o să fie Lay's și o să vă spun care sunt cele mai bune chipsuri. Lay's sunt cu cașcaval. Cu cașcaval sunt. Mai departe încercăm chipsuri din Ucraina, aduse, cred că importante. Sunt aduse din Ucraina. Haideți să încercăm. Sunt, este cu bacon, carne. Se numesc Lux. Gustoase. Haideți să încercăm acum chips. Chips eu am mâncat și haideți să le încercăm. Băi, adică acestea nu sunt, nu-mi plac deloc. Adică n-au niciun gust așa bun. Mai mult ulei și gata. Așa, un gust de ulei au. Mai departe încercăm chips Kio. Ediție specială, acestea sunt, cred că, fabricate în România. Dar sunt din Republica Moldova, adică le-am cumpărat de aici. BBQ. Sunt foarte echiparate. Bune. Și al cincilea tip. Și al cincilea tip este Licios din Polonia, da? Da, cred că din Polonia. Haideți să le încercăm și pe acestea poloneze. Se simte gustul de verdeață foarte tare. Foarte zgustoasă. Cel mai mult mi-a plăcut acestea. Kio. Sau Chio, nu știu cum se numesc corect. Și Lay's. Lay's cred că sunt cele mai bune. Prieteni, nu uitați de like și să vă abonați. Și nu uitați să distribuiți acest video pe rețelele de socializare. Pa!